În anii 60, pentru regimul comunist din România, a devenit o prioritate construirea unui automobil național, așa cum se întâmpla și în celelalte țări ale blocului estic. Așa a luat naștere ideea mașinii. Astăzi vom vedea 7 lucruri pe care probabil nu le știai despre Dacia. Istoria Dacia. Brandul Dacia a luat naștere în anul 1966 la Colibaș, în prezent numindu-se Mioveni din județul Argeș, pe baza unui acord între autoritățile comuniste și producătorul francez de automobile, Renault. Acest acord prevedea asamblarea modelelor Renault sub marca Dacia. În 20 august 1968 începe producția modelului Dacia 1100, o copie a automobilului Renault R8, dar cu logo-ul Dacia. Primul model fiind oferit drept cadou președintelui Nicolae Ceaușescu. După Dacia 1100 a urmat Dacia 1300 în anul 1969, o altă copie a Renault R12. În 1970 apar versiuni ale Dacia 1300, modele precum 1300L sau 1300LS, cea din urmă fiind destinată membrilor PCR. După 1985, Dacia produce un model pentru oraș, denumit Dacia Lăstun sau Dacia 500, care era produsă la Timișoara. Tot în anii 80 au produs modelul Dacia 2000, având la bază autoturismul Renault 20, fiind un model destinat elitei PCR. 10 ani mai târziu, în 1995, Dacia lansează primul model 100% românesc, sub numele de Dacia Nova. Legăturile cu Renault. Încă de la începutul companiei au existat legături strânse între Dacia și Renault, mai exact modele Renault branduite sub logo-ul Dacia. Licența prin care Dacia putea construi automobile Renault rebranduite a durat între anii 1968 și 1979, după care, la expirarea licenței, românii au început un program de dezvoltare propriu. Mai târziu, în septembrie 1999, Renault cumpără 51% din acțiunile Dacia. Divizii. Dacia deține mai multe companii, printre care și mașini unelte Dacia, motoare Dacia, servicii comune Dacia și utilaje Dacia, care au fost create înainte de privatizarea uzinei din anul 1999. De asemenea, mai deține societatea Transporturi Dacia, care asigură transportul muncitorilor și transportul de mărfuri pentru uzină, precum și mecanică Dacia și matrițe Dacia. Uzina Dacia. Uzina Dacia este cea mai mare întreprindere privată din România și are circa 16.000 de angajați. Dintre aceștia, 9.000 lucrează în 3 schimburi la fabricarea de vehicule. Muncitorii implicați în producție primesc gratuit o masă caldă zilnică, iar angajații Dacia care nu sunt implicați direct în producție pot să mănânce același meniu contra unei sume modice. În fiecare zi, cantina Dacia servește numai puțin de 9.000 de porții de mâncare. Aro 12 sau Dacia Break. În anul 1987 au fost fabricate 14 unități din autoturismul produs în colaborare cu Aro. Modelul era compus dintr-o caroserie Dacia Break, iar șasiul și partea mecanică erau de proveniență Aro. Nicolae Ceaușescu a fost impresionat de macheta premergătoare modelului final și și-a dat acceptul să o testeze. A fost prima persoană care a condus această mașină, ce a fost pusă la dispoziție în curtea sălii Palatului din București, după ce au fost aduse mai multe exemplare la reședința din București și Snagov. Denumită și Dacia DCN, este un autoturism modest produs de Aro, care a fost vândut ca Aro 12, Dacia 1310 Estate sau Dacia 4x4. Dacia Sport sau Brașovia. Primul prototip a fost realizat în anul 1979 de tehnicianul Gheorghe Lihaci la un service din Brașov, unde a transformat o Dacia 1300 într-un model coupé sportiv, urmând ca în anul 1983 să intre în producție. Dacia Sport era o mașină făcută cu ciocanul. Dacă ești atent, poți vedea urmele de ciocan și sudură pe caroserie, fiind probabil și singura mașină cu 2 parbrize. Importanța pentru grupul Renault. Deși poate nu pare, uzina Dacia este cea mai mare uzină de vehicule a grupului Renault, cu un număr de peste 16.000 de angajați, dintre care 30% sunt femei. În prezent, uzina Dacia Mioveni a expediat aproximativ 15 milioane de metri cub de piese.
care au contribuit la asamblarea a peste 7,5 milioane de vehicule în uzinele alianței Renault și Nissan din întreaga lume. Nu uita, dacă îți place videoclipul, să dai un like, dacă nu îți place să dai un dislike, iar dacă vrei să-ți exprimi părerea, scrie un comentariu.